Salutare, dragi prieteni! Subiectele discuției noastre de astăzi sunt pierderi record ale Rusiei în ziua 968 a războiului din Ucraina. Biden spune că nu există un consens în NATO cu privire la invitația Ucrainei. Forțele de apărare ucrainene au avansat lângă Toretsk și Pokrovsk, potrivit Institutului pentru Studiul Războiului. Ministerul Afacerilor Externe ucrainean a negat că Ucraina intenționează să creeze arme nucleare. Administrația președintelui american Joe Biden a spus că în prezent nu există un consens între membrii NATO pentru a oferi Ucrainei o invitație, în timp ce SUA doresc să obțină de la alți parteneri aceeași urgență și contribuție pentru a ajuta Ucraina, ca și Statele Unite. Sursa, un reprezentant de rang înalt al administrației președintelui SUA, la un briefing despre vizita planificată a acestuia, a președintelui Biden în Germania, potrivit site-ului Casei Albe. Există o discuție între membrii NATO despre invitație. În prezent nu există un consens cu privire la posibilitatea de a oferi Ucrainei o invitație. Dar, după cum știți, la summitul NATO de acum câteva luni, în mijlocul lunii iulie, toți cei 32 de membri ai alianței au confirmat că Ucraina se află pe o cale ireversibilă către aderarea la NATO. Deci, întrebarea este cum să încurajăm această cale și cum să ajungem la un consens cu privire la următorii pași, spune Biden. Un oficial al administrației a spus că președintele Biden dorește ca Ucraina să câștige și vom face tot ceea ce este posibil, vom acorda resurse adecvate pentru acest efort. Păi vă spun eu cum să faceți acest lucru dacă nu știți. Să dați Ucrainei arme cu rază lungă de acțiune și să-i lăsați să distrugă liniile de aprovizionare rusești, așa cum a cerut viitorul cancelar al Germaniei, Friedrich Merz, sau să le dați înapoi cele 200 de focoase nucleare. Voi garanții memorandumului de la Budapesta, adică Statele Unite și Marea Britanie. Că altfel simt că ne duceți cu zăhărelul și pe noi, cei din estul Europei, dar mai ales pe ucraineni, care de 2 ani și jumătate fac sacrificii și eforturi uriașe pentru a ne apăra nouă dosurile. De aceea, președintele a cerut o întâlnire la nivelul liderilor grupului de contact al apărării cu Ucraina, sau așa numitul Summit Ramstein, și acea întâlnire va avea loc în viitorul apropiat pentru a declanșa aceleași urgențe și aceeași garanție, contribuția unor dintre aliați și partenerii noștri, astfel încât să putem continua să o facem, a spus el. Astea sunt niște vorbe goale, pentru că Ucraina a tot pierdut teritoriu în ultimele luni. Un reprezentant al administrației Biden a remarcat că există o conversație activă despre diverse elemente ale planului victoriei Ucrainei, în special a menționat lucrările pe tema mineralelor, dar nu a precizat detaliile. Uite, frate, ce ard pe ăștia, ce interesează pe ăștia mineralele Ucrainei. El a subliniat că SUA dorește ca Ucraina să câștige războiul cu Rusia. Potrivit acestuia, sunt în joc multe, dar văd că sunt multe bogății și minerale în joc. Vai și amar. Ziua 968 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 18 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la 675.800 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi foarte, foarte mari pe frontul din Ucraina, pierderi record, între care 1530 de militari, 13 tancuri, 51 de vehicule blindate de luptă, 23 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Institutul pentru Studiul Războiului constată avansul trupelor ucrainene în apropiere de Toretsk și Pokrovsk și a trupelor rusești în regiunea Kursk și lângă Chasov Yar, Pokrovsk și Kurakonovo.
Potrivit institutului, forțele ucrainene au recâștigat recent teritoriul în Toretsk pe fondul operațiunilor ofensive rusești în zonă. Imaginile de geolocalizare publicate pe 15 octombrie indică faptul că forțele ucrainene și-au recâștigat recent poziții în centrul orașului Toretsk. Totodată se observă că în zilele de 16 și 17 octombrie, trupele ruse au continuat operațiunile ofensive în apropiere de Toretsk, la sud de Toretsk, lângă Nelipivka, la vest de Toretsk și la sud-vest de Toretsk, lângă Suhoi Balka. Institutul pentru Studiul Războiului mai raportează că forțele ruse au avansat recent la sud-est de Pokrovsk, iar forțele ucrainene au avansat la est de Pokrovsk. Ministerul Afacerilor Externe al Ucrainei a negat insinuările unor surse anonime din publicația Bild despre planurile Ucrainei de a dezvolta arme de distrugere în masă. Infirmăm oficial insinuările surselor necunoscute din publicația Bild cu privire la presupusele planuri ale Ucrainei de a dezvolta arme de distrugere în masă. Ucraina a fost și rămâne un participant loial al tratatului de neproliferare a armelor nucleare, denumit în continuare TNP, la care s-a alăturat în 1994, renunțând a fi a treia putere ca potențial nuclear militar al lumii. Mare greșeală, aș adăuga eu. Ucraina, care a adus cea mai mare contribuție din istorie la pacea internațională, securitatea și neproliferarea nucleară, se confruntă astăzi cu șantajul nuclear din partea statului terorist rusesc. Păi da, când rușii pierd, aruncă pisica nucleară. N-ar fi cinstit din partea UK, din partea Marii Britanii și a Statelor Unite ale Americii să le livreze înapoi în calitate de garanți ai securității Ucrainei, ori apartenența la NATO, cu drepturile de a folosi arme cu rază lungă de acțiune, ori armele nucleare de care Ucraina dispunea în 1994 și pe care ei au prostit să le predea rușilor. Departamentul a reamintit că Rusia nu recurge acum doar la o retorică irresponsabilă și periculoasă pe tema armelor de distrugere în masă, ci și creează amenințări inacceptabile la adresa instalațiilor nucleare de pe teritoriul Ucrainei, continuând ocuparea ilegală a ZNP, adică a centralei nucleare de la Zaporojie și luând în considerare posibilitatea unor lovituri asupra elementelor sistemului energetic nuclear al Ucrainei. Văd că Ministerul de Externe încearcă să dreagă cumva busuiocul nuclear lansat de Zelenski ieri, dar părerea mea nu ar trebui să dreagă niciun busuioc. Tot ceea ce a spus ieri Zelenski la întâlnirea europeană este drept și corect și nu trebuie deloc îndulcit, doar de dragul unor gherțoi de la cel mai înalt nivel care țin legată Ucraina cu o mână la spate. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.